Bună, dragile mele, vă super pupice și vreau să încep prin a spune că mi este super dor de voi. Mi este dor să râdem, să spunem povești, să vă fac unghiuțele, să pot să ajung la salon. Dar din păcate situația de față asta ne impune și este normal să acceptăm acest lucru, este normal să stăm în casă pentru a nu ajunge în starea în care se află Italia în momentul de față. Lucrurile care înainte erau obișnuite, acum pot afecta oamenii dragi nouă. După cum bine știți, noi am închis salonul dinainte ca președintele să decrete această stare de urgență, pentru că m-am gândit că asta este bine pentru mine și pentru clientele mele. Eu știu că sunt foarte multe fete care nu conștientizează cât de grav este și sunt fete care fac unghii în continuare acasă, dar sfatul meu este că mai important decât unghiuțele, decât o manicură, cu toate că știu că sunteți cliente cărora le place să aibă unghiile îngrijite, să aibă manicura perfectă, trebuie să înțelegem că nu vom face bine dacă vom continua așa. Așa promit că în momentul în care totul se va liniști și munca pe care o prestez eu va fi safe, adică voi avea voie și voi fi sigură că nu aș putea îmbolnăvi pe cineva, promit că în acel moment am să lucrez de dimineață până noaptea și promit că am să vă fac pe absolut toate fetele, toate clientele, toate persoanele care au avut programări, le voi suna și le voi reprograma, dar trebuie să treacă carantina, trebuie să treacă perioada aceasta, pentru că nu vreau să ne ferească Dumnezeu, de fapt, să ne ferească Dumnezeu să ajungem în situații de Italia. Am gândit să vin în ajutorul vostru cu un clip video în care să vă arăt cum putem să prelungim durata de viață a unghiuțelor cu gel. Și anume cum să le scurtați acasă. Nici eu, credeți-mă că acasă eu nu am absolut nimic ce ține de unghiuțe. Am o unghieră și o pilă pe care am găsit-o în mașină. Efectiv, asta am și eu la îndemână și eu am unghiuțele nefăcute. M-a prins și pe mine. Vedeți cât de simplu este? Nu doare, nu se întâmplă nimic. Uitați-că. Imediat sar. Da? Este foarte simplu. Nu se întâmplă nimic. Iar așa, sunt 100% sigură că important este să țineți de unghiuțe. După ce le-am tăiat, le pilim. Pila să fie așa, nu pe drept, un pic înclinată. V-am spus, nu vor fi cele mai estetice unghiuțe, dar măcar vom avea protecție din gel pe unghia naturală. Rotunjim colțurile pentru a nu se desprinde pe laterale. Și eu zic că va fi ok. După ce le-am dat forma cât de cât, multe v-ați fi dorit să vă vedeți cu unghiile, decât se uitați fetelor că le-am micuțe acum. Recomand să intrăm un pic pe dedesubtul unghiuței pentru a le subția, pentru că într-adevăr, uitați mâna aceasta unde nu am pilit, sunt groase, da? Dar aici nu mai sunt atât de groase. Adică sunt ok. Și eu zic că așa, cu siguranță, vor rezista o lună jumătate. Cu siguranță, protecția aceasta din gel va rezista și unghiile nu vor fi deteriorate. Pentru că dacă o să le smulgem și vom trage cu dinții de ele, unghiile noastre vor arăta oribil. Așa că le pilim și le purtăm așa. Le dăm cu ojă dacă vrem. Și așa avem timp liber, fetelor. Deci putem să ne facem manicura. Peste gelul acesta puteți să vă faceți ce model doriți voi.